Bine v-am regăsit. Pe măsură ce se face tot mai frig, avem nevoie de tot mai multe resurse energetice, de tot mai mult gaz, pentru că așa ne-am obișnuit noi, să ne încălzim comod. În mare parte, cetățenii Republicii Moldova, mai ales din Chișinău și din orașe, se încălzesc cu gaz. De asta, în situația în care cantitățile de gaz s-au înjumătățit, apar probleme. Despre probleme vrem să discutăm în această seară cu Vadim Ceban, președintele Consiliului de Administrație al companiei Moldorusia Moldova Gaz. Bună seara, bine ați revenit la noi. Bună seara, bine v-am găsit. Trebuie să fac o precizare și să spun că emisiunea este înregistrată din timp, pentru că domnul Ceban are o agendă încărcată și în ziua de joi, când în mod normal ar trebui să ne vedem, are o deplasare. Așa că subiectele sunt foarte importante și am zis să nu ratez această înțelegere pe care am avut-o din timp, ca să vă invităm și să discutăm despre situația pe care o avem acum pe piața de gaze din Republica Moldova. În primul rând, vreau să vă rog să ne spuneți dacă avem deja confirmate volumele de gaz pentru luna decembrie și care sunt aceste volume. Vă mulțumesc pentru invitație, că de obicei destul de agenda destul de încărcată. Acum vă înțelegem. Încercăm să activăm pe diferite dimensiuni. Referitor la volume de gaze, nu s-a schimbat nimic pentru luna decembrie, rămân aceleași volume care au fost și în luna noiembrie. 5-7. 5-7 milioane metri cubi pe zi și respectiv repartizarea acestor volume pe zile și respectiv pe între malul drept și malul stâng va fi tot așa cum a fost în luna noiembrie. Nu s-a schimbat poziția Moldova Gaz, care este și coordonată în cadrul activității în situație de urgență. Dar au fost confirmate aceste volume, 5,7? La moment sunt doar confirmări indirecte, pentru că am văzut că la licitația care a fost avut loc ieri, licitația pentru transportarea volumelor suplimentare pe teritoriul Ucrainei, nu s-a soldat cu participarea Gazpromului pentru capacități suplimentare, adică volum suplimentar de transport. Respectiv, noi putem face o concluzie că aceste volume anuale, 5,7 milioane metri cubi pe zi, care sunt contractate deja pe o perioadă mai lungă, sunt disponibile pentru noi pentru luna decembrie. Știu că ați mai explicat la alte posturi de televiziune, dar e important să înțeleagă și cei care ne privesc pe noi. Să ne spuneți epopeea asta cu cele 5,7 milioane de metri cubi, cum s-a ajuns, cine a băgat-o în acest acord pe care îl avem cu Gazprom și când și de ce s-a limitat acest volum de gaz? Aceste volume sunt luate și respectiv sunt fixate în contract, de fapt nu doar pentru contract pentru Moldova Gaz, sunt fixate pentru alți traderi. E vorba despre capacități care Gazprom comandă anual pentru transporta gazelor naturale pe teritoriul Ucrainei. Sunt din contract sau în acordul? În acordul între Gazprom și Naftogaz și operatori de sistem de transport din Ucraina. Acolo sunt aceste volume fixate, dar inclusiv și în contractul nostru direct de furnizare cu Gazprom. Este o practică cum se iau aceste volume, se iau volumele consumului în perioada cel mai mic consum, așa se calculează, dar evident noi până la semnarea contractului acesta între Gazprom și Naftogaz, respectiv operator de transport de sistem din Ucraina, a fost luate doar de facto, consumul de facto. Acum, la moment, se repartizează în consum fix sau transport fix și cele transporturi care sunt suplimentare, volume care se adaugă pe parcursul lunilor de iarnă. În acest contract între Gazprom și Moldova Gaz nu este fixat repartizarea acestor volume 5,7 milioane între maluri. Sunt repartizate doar volume în cazul când obținem
toate volumele pe deplin, adică cantitățile care sunt prevăzute în contract. Iată atunci, iată de exemplu pentru luna decembrie, avem repartizare în felul următor. În contract 189 milioane metri cub pentru malul drept și 217 milioane metri cub pentru malul stâng. Uh-huh. În total iese 406 milioane. 406 milioane, în cazul în care obținem toate cantitățile acestea pe lună, atunci este o repartizare care cantități se direcționează pentru Tiraspol Transgaz și respectiv pentru Moldova Gaz. Dacă vorbim despre capacitatea 5,7 milioane metri cub pe zi, atunci nu este această repartizare și respectiv noi suntem în drept, pentru că noi suntem cel care deține acest contract, care gestionează acest contract și respectiv suntem în drept să repartizăm aceste volume, inclusiv din considerentul necesarului de consum pentru toți consumatorii din Republica Moldova. Nu așa cum a fost anterior, unii primesc toate volumele, dar unii trebuie să treacă pe pecură sau respectiv să fie limitați. De aceea am hotărât în luna noiembrie, din 5,7, uh-huh, să repartizăm în felul următor. 3,4 milioane sunt pentru consumatorii din dreapta Nistrului, da, pentru Chișinău. Drept, Chișinău, și respectiv 2,3 milioane metri cub pe zi pentru malul stâng. Și noi considerăm că aceste volume sunt destule pentru ei. Și pentru noi, luna noiembrie, chiar suntem astăzi deja după data de 20 noiembrie, noi vedem că gazul este de ajuns pentru consumatorii de pe malul drept, cu atât mai mult termoelectrica deja utilizează combustibil alternativ pecură, care este după cost mai ieftin decât gazele naturale. Dumneavoastră spuneți că este de ajuns. Eu m-am uitat la declarația făcută de domnul Borosan, care spune că noi activăm cu un deficit de 56% de gaz. Da, asta cu condiția că termoelectrica ar fi lucrat pe gaz. Dar termoelectrica lucrează preponderent pe pecură. Deci noi vorbim despre deja anumite decizii luate inclusiv în luna octombrie de către guvern în baza deciziei Comisiei pentru situații excepționale. Dacă termoelectrica ar fi lucrat pe gaze naturale, preponderent, atunci evident că nu ajunge aceste volume, noi trebuie să procurăm de undeva din altă parte. Dar am hotărât că în situația aceasta, când avem contracte cu consumatorii, avem necesarul de gaz pe malul drept, să fie repartizarea așa mai corectă, în opinia noastră. Și lucru care am făcut. Bun, încă temperaturile nu sunt foarte scăzute și poate că această cantitate acum ne ajunge. Dar dacă se mai răcește, s-ar putea consumul, nu s-ar putea, sigur consumul să crească. Astăzi, vă spun astăzi, de exemplu, la ziua de astăzi, consumul nostru se majorează. Deci noi deja consumăm mai mult de 2 milioane metri cub pe zi, vorbesc de malul drept. Aha. Deja ajunge la consumul de 2,4-2,5. Aha. Dar noi vedem prognoza temperaturii care este până la finele lunii și respectiv noi vom ajunge la consumul cel care este indicat în acest indicator de 3,4 milioane metri cub pe zi pentru malul drept. Plus la aceasta, luna decembrie este mai friguroasă și respectiv cantitățile acestea vor fi acoperite sau consumate pe deplin. Plus, noi considerăm în caz dacă este necesar și acest scenariu este elaborat în cadrul companiei și în comun cu Energocom, conform hotărârilor de guvern și deciziilor Comisiei pentru situații excepționale. Să luăm de rezerve. Nu numai decât din rezerve, Energocom poate să iasă pe piață. A, scumpere. Scumpere, da. Pe piață, noi cumpărăm de la Energocom. Poate fi anumite cantități de rezerve să fie chiar păstrate. Eu nu știu care va fi decizia guvernului, dar cred că cel mai probabil aceste cantități vor rămâne într-un stoc care pentru situație cea mai critică. Spuneți-ne, apropo, despre aceste stocuri, despre care ni se tot spune că am mai făcut o anumită rezervă. Ne interesează cine plătește pentru aceste stocuri, unde sunt aceste stocuri, unde facem. Înțeleg că în România nu mai avem cum, că e plin. În Ucraina e periculos. Nu cred că întrebarea vizează direct pe noi, pe Moldova Gaz. Poate știți. Doar cele care cunosc în linie generală, da. Și nu chiar nu pot vorbi din numele guvernului. Și deci guvernul face stocurile, ca să înțeleg. Energocom, din numele guvernului, în baza obligațiunii de serviciu public, care i-a fost atribuit conform deciziei guvernului și respectiv aceste stocuri de gaze se efectuează în baza
în primul rând, legii, pentru că este legea privire la gaze naturale, este vorba despre rezerve strategice pentru situații excepționale și pentru această rezervă strategică a fost accesat un instrument financiar, cum este credit tip revolving de la BERT și Energocom utilizează aceste mijloace pentru achiziția de gaze naturale. Plus, utilizează inclusiv și mijloacele proprii. De ce nu? Deci Energocom, după cum ne vedem, deja devine un jucător important pe piață. Pentru luna decembrie, noi avem bani ca să ne achităm cu Gazpromul pe deplin? Eu consider că noi deja am achitat conform facturii care a fost primită la finele lunii octombrie. Da. Noi am achitat pe data de 21, am închis tot consumul pentru luna octombrie, plus am achitat avansul pentru luna noiembrie, așa cum este scris în factură. La moment, deja lucrăm asupra închiderii lunii noiembrie. Deci, posibil, vor fi anumite cantități plătite chiar în noiembrie, ca să nu avem probleme sau să fim pregătiți pentru luna decembrie. Da, să nu aibă Gazprom motive să... Evident, și noi să nu creăm noi motive acestea, da. Dar în principiu, dacă vorbim după prețul care este introdus în tarif și prețul de achiziție, prognoza pentru luna decembrie, de fapt nu trebuie să fie probleme cu achitări. Plus, încă vin și compensațiile pentru consumatori pentru luna noiembrie, din partea statului. Da, care... Da. Evident că ne ajută din punct de vedere fluxului financiar ca să... Da, că sunt niște bani grămadă care, care vin. Da. Da, despre tarife, la tarife o să rămânem un pic mai mult, pentru că sunt tare multe întrebări. Prețurile de achiziție au mai scăzut și, în mod normal, toată lumea se întreabă de ce nu scad și tarifele odată cu prețurile. Eu vă spun așa că prețurile la gaze pe piețe și respectiv chiar după contractul nostru, eu consider că sunt dramatic de mari. Și ele sunt mari, dar au scăzut în comparație cu ce a fost. Eu chiar consider că acestea, chiar fiind chiar scăzute, sunt mari, pentru că noi n-am achitat așa prețuri. Cel mai mare preț am achitat în, cred că în 2011, când a fost mai mult de $400. Dacă calculăm în dolari. Nu, tarifele actuale de 29 de lei, ele au fost calculate pentru ce preț de achiziție? Noi dorim ca să fie tarife adecvate și respectiv nu ținem de tariful care este la moment. Dacă va fi posibilitatea să fie anumite ajustări la tarif, evident, este regulatorul care decide, ANREU. Noi, în primul rând, vom prezenta toate calculele depline și cu luare în considerație inclusiv interesele companiei și populației sau consumatorilor. Pentru că acolo noi înțelegem foarte bine ce înseamnă tarif de 29 de lei. Acolo este o componentă mare și vă spun acest lucru direct despre aceste deficite tarifare sau devieri tarifare care au fost acumulate pe parcursul acestui an. Noi trebuie să le recuperăm. De aceea și tarifele sunt mari. Deci care de aceea se menține că, în primul rând, trebuie să le recuperăm. Al doilea motiv, ca să avem mijloace pentru achitare la timp. În caz dacă, perioada următoare, prețul scade... Puneți consumatorul să achite în avans. Nu în avans. Într-un fel. Consumatorul achită pentru ceea ce nu a achitat la timp. Trebuia să achită, dar a fost întârzieri cu politica tarifară. Asta e realitatea. Cum ați întors-o? Nu, așa este. Nu e glumă aici, într-adevăr, așa a fost, pentru că încă o dată voi repeta că în luna de vară noi am propus varianta cum n-am fi noi ajuns la situația când tariful acum e mult mai mare, de 25 de lei. Ok. Dar vă spun un lucru, ca să fie clar cu tarifele. Eu nu exclud că vor fi primize, aceste primize, chiar iarna aceasta, ca să fie anumite ajustări. Noi nu ținem încă o dată cu tarifele mari, că înțelegem foarte mari, aceste prețuri sunt mari, dar sunt mari în baza unor anumitor decizii, inclusiv care influențează dispozițiile pe piețe, care sunt foarte subiective, psihologice și... Volatilitatea, așa termen care este, e foarte mare. Spuneți-ne cât mai avem de acoperit din aceste devieri tarifare. Doi factori. În primul rând, aveți în vedere cât mai este nevoie de timp să începem un calcul. Da, am înțeles. Firesc. Eu cred că dacă se va menține trendul de scădere a prețului
și vedem că în decembrie tot este acest trend. Da. Vorbesc de prețul care este calculat conform formulei noastre. Uh-huh. De prețurile la bursă nu vorbesc. Da. Atunci noi avem toate șansele în câteva luni de iarnă să acoperim cel puțin cele care sunt acumulate în perioada anului 2022. Dar va depinde de doi factori. În primul rând, care vor fi volumele de livrare, furnizarea gazelor naturale. Va depinde de cursul valutar, pentru că vedeți că dolarul totuși este... noi plătim în euro, care în raport cu dolarul într-un fel s-a slăbit, dar până la urmă prețul de referință este dolar. De aceea noi, depinde acest lucru, depinde de alți indicatori, inflație, alte costuri și așa mai departe. Sperăm că să ne ajungă o perioadă mult mai scurtă, cu condiția că anumite volume vom compensa de la Gazprom. Dacă nu vom compensa, înseamnă că dacă vom procura de la Energocom la preț mai mare, evident, perioada se va depărta. În luna mai, dumneavoastră știați de existența acestor devieri tarifare? Da, evident. Da. Pentru că în luna mai, atunci când dumneavoastră ați fost la noi la emisiune ultima dată, când ați fost în cabinetul din umbră, ne-ați asigurat că în perioada rece noi vom plăti după un tarif de 15-16 lei. Și o să rog colegii să pună pe post bucata de emisiune unde domnul Ceban ne asigură că pe perioada iernii noi vom avea tarife mai mici de 15-16 lei. Haideți să vedem. Înțeleg că acest tarif pe care l-ați solicitat, mă rog, o să vedem cât o să accepte Agenția pentru Reglementare în Energetică, el este numai pentru perioada verii. Corect? Da. Noi am propus ca să fie pentru perioada verii, evident. Emisiunea se imprimă și eu la toamnă vă invit iar. Da, eu vin cu un mare plăcere. Vedem cu ce va fi la toamnă, dar noi am propus formula aceasta ca să, așa, să avem o unică direcție și cu formula care este la moment, adică cu piața. Cum să mișcă piața, așa și să fie sincronizate și tarifele pe intern. Și chiar acest lucru, într-un fel, pentru consumatorii casnici, nu va avea un impact mare asupra în perioada de vară, pentru că în vară consumul este mare, dar în perioada de iarnă, asta și a fost ideea, ca să avem tarif, cel puțin să revenim la cel care este la moment. Cu, posibil, cu, nu pot spune precis, dar posibil poate să fie 15-16 lei. Deci așa previziunile noastre, ieșind din prețul de piață. De la 1 octombrie. Da, dar ar fi foarte bine dacă vom reveni la tariful actual. Așa sperăm că totuși piața se va normaliza, nu vor fi anumite presiuni care sunt inclusiv și geopolitice. Da. Unde sunt tarifele de 15-16 lei? Pentru că oamenii și-au făcut bugetele, familiile și-au făcut bugetele reșind dintr-o promisiune pe care le-a dat-o nouă șeful Moldova Gaz. Da, și întrebarea, răspund cu o întrebare, dar unde sunt tarifele de 22 lei în perioada de vară? A fost așa ceva? Nu a fost. Iată și răspunsul. Dacă ar fi de atâta când am avut în vară tarifele de 22 de lei, da? Recuperăm aceste costuri mari în perioada de vară când nu era consum. Asta era logic. Și de aceea nu dezic de cuvintele mele, într-adevăr, eu vă spun ca să fie foarte clar, eu nu vreau să creez anumite impresii. Nu sunt un fel de... Nu pot prezice. Da. Ce se va întâmpla. Dar am presupus, în cazul în care avem tarifele mai mari în perioada de vară, atunci trebuia să revenim la 15-16 lei. Dacă luăm în calcul prețul care e mediu ponderat pentru luna de achiziție, în luna octombrie, în luna noiembrie și în luna decembrie, da, într-adevăr, cam suntem la nivel de 16-17 lei, fără devieri financiare, încă o dată, cele care am acumulat. Cu alte cuvinte, eu nu pot acum să merg. Ceea ce a fost, a fost. Acum trebuie să ne concentrăm ce facem mai departe. Și aici pot să vă spun un lucru. Că noi nu vom sta sau nu vom pune anume piedici din partea companiei ca să recuperăm cu orice preț 5 miliarde de lei de devieri financiare. 5 miliarde. 5 miliarde sunt. 5 miliarde sunt, aproape 5 miliarde și anul acesta s-a introdus doar până la 1 septembrie, în tariful care s-a calculat, doar până la 1 septembrie.
pentru că a intrat în vigoare tariful din octombrie. Circa 1,8 miliarde. Dacă recuperăm acestea, este deja bine și respectiv facem acum calcule și vom conlucra cu regulatorul, cu ANRE și cu ministerul după caz, ca să revedem aceste tarife, să le ajustăm. Dar aici este un moment foarte important, anume că având aceste tarife mari și guvernul a venit cu anumite mecanisme de compensare, după criterii de evaluare a riscurilor pentru categorii de consumatori. În opinia mea, trebuie să, în primul rând, să avem aceste volume de gaze, ca să recuperăm cât mai operativ, dar văd că aici trebuie să muncim și nu cred că va fi foarte ușor să rezolvăm această problemă. Dar în cazul în care cumpărăm diferența de la Energocom, atunci va fi mai complicat. În luna decembrie, prognozele noastre arată că dacă nu se vor schimba nu se va schimba situația în perioada săptămânii acestea și săptămâna viitoare, prețul va fi mai mic decât 821 de dolari care procurăm acum. În acest caz, diferența aceasta din nivelul financiar va fi acoperită mult mai repede. În luna decembrie și posibil în ianuarie-februarie se pot anumite corecții să fie efectuate la tarif. Aceste ajustări, ele se fac exclusiv în baza unei solicitări adresate ANRE de către Moldova Gaz sau ANRE poate veni singur să spună, doamna Moldova Gaz, Ian, vedeți-vă tarifele, pentru că nu sunt... Iată ce pot spune acum la moment deschis, în caz dacă vedem că este posibilitate, noi prime vom adresa anumite ajustări. Deja ANRE va lua decizia. Revenim numai un pic la volumele pe care le consumă cei din regiunea transnistreană. Spuneți-ne dacă Moldova Gaz are vreun control asupra felului cum sunt cheltuite aceste volume, acele volume de 2,3 milioane de metri cubi pe zi. Pentru că ei au spus că din cauza deficitului și așa mai departe, sunt nevoiți să închidă marii consumatori, uzinile și așa mai departe și din cauza asta, iată, e catastrofă umanitară în regiunea transnistreană, strigă cei de la Tiraspol. Noi vrem să înțelegem dacă e catastrofă umanitară acolo și să ne spuneți dumneavoastră dacă există un control din partea Moldova Gaz la felul cum sunt cheltuite volumele acolo. Ar trebui să fie, dar de fapt nu există. Noi doar limităm la nivel de întreprindere Tiraspol Transgaz și monitorizăm zilnic cât ei preiau din volume în tot direcția de nord spre Râbnița, cât și direcția de direcția respectiv Grebenichi, partea de est. În opinia mea, aici trebuie să conlucrăm mult mai activ cu ei și am solicitat deja două ori informația ca să ne dea precis cât e necesar gaze și consumul de gaze pentru sectorul rezidențial și obiectele sociale, pentru că asta este primordial. Ce ține de consumul pentru sectorul industrial, după ce noi vedem, consumul este. Centrala de la Cuciurgan generează energie electrică pe bază de gaz. Unele întreprinderi activează. Un bloc, din câte înțeleg, da, un bloc funcționează. Și ore de ajuns și chiar de ajuns pentru, inclusiv pentru unele întreprinderi care utilizează energie electrică în procesul tehnologic. Uzina metalurgică lucrează? Consumă gaz? În opinia mea, după cum eu văd, cred că da. Cred că da, lucrează, nu știu, noaptea. Foarte când interesant. Când lucrează ei regimul lor de lucru, dar nu văd că să fie probleme cu aprovizionarea a obiectelor sociale sau persoanelor fizice, adică consumatorii casnici cu gaze naturale. Problema că ei trebuie să... Noi am vorbit și dumneavoastră ați abordat problema aceasta foarte multe ori și am văzut și publicațiile dumneavoastră. Cred că a ajuns timpul că toți trebuie să plătească, să cunoască care este costul. Și am spus acest lucru și am spus în cadrul diferitor emisiuni. Dacă o sticlă de apă la supermarket din Tiraspol costă 7-8 lei,
Nu poate gazul care tot este marfă să coste, îmi cer scuze, un leu. Da. De aceea... Dar aici, celor de la Gazprom, dumneavoastră, le explicați? Da, explicăm, absolut, explicăm. Fiecare n-au fost, cu atât mult când lucram nemijlocit la Ministerul Economiei, acest lucru permanent era în discuție. Permanent în discuție și acum suntem, pentru că ei ne spun că iată preluați gazul mai mult și nu dați... Da, dar noi pentru gazul acesta plătim. Da. Noi plătim pentru aceste cantități. Și nivelul de plată la noi crește. Pentru că noi plătim chiar preluând, noi nu spunem că lăsăm acolo cu catastrofa umanitară. Ce înseamnă catastrofa umanitară? Îngheață infrastructura. Nu este gaz, nu este presiune. Acum, la moment, nimeni nu îngheață. Presiunea există. Faptul că întreprinderile nu lucrează, îmi cer scuze, întreprinderile din Chișinău achită preț real, vând producția pe piață. Care este diferența între... Vedeți că eu nu vreau să acum să considerați că îi apăr pe cineva, dar noi trebuie să înțelegem că ei tot trebuie să cumva să miște spre relațiile de piață. Și am menționat, dacă vreți contract separat sau dacă vreți anumite contracte pe piață, fie chiar direct de la Gazprom, nimeni nu interzice acest lucru, dar este legea în Republica Moldova și noi ne conducem de lege. Și orice consumator, furnizor, dacă are posibilitatea să obțină condiții mai bune pe piață, poate încheia contracte directe cu condiția că respectă legislația în vigoare. Poftim, înregistrați compania pe teritoriul public, obțineți licențele, divizați activitățile, transport, distribuția, furnizarea, vă conformați legii, implementați pachetul 3 și poftim activați cum activează alți traderi și furnizori pe piață. Asta este foarte simplu, asta e răspunsul. Noi nu putem neabate de legislația națională. Dar din ceea ce vede eu, transnistrenii cam asta și vor, sau eu nu înțeleg ce vor. Ei vor să continue așa cum sunt ei, dar să aibă relații directe cu Gazprom la condițiile care ei s-au obișnuit să le aibă. Adică să nu plătească, dar să primească. Nu, că nu știu, cred că așa. Cred că așa. Apoi, da, e posibil așa ceva? Nu e posibil, pentru că legea este foarte clar scris. Furnizări de gaze și respectiv transportarea gazelor sau furnizarea are loc doar pentru cele zone autorizate unde sunt implementate toate prevederile legii cu privire la separarea activităților și organizarea operatorilor de sistem și transport conform pachetului 3. Dacă acolo nu este implementat, înseamnă că nu poate să aibă loc nicio furnizare acolo. Lăsăm acest lucru deschis. Legal, dar... E legal. Deci de Moldova Transgaz se ieșe la Grebenichie. Acolo legislație nu e. Da, înțeleg, dar problema nu al Moldova Gaz. Cred că dacă acolo nu e legislație. Deci eu vă întreb direct. Da, eu vă spun direct. Transnistrenii pot lua gaz din conductă fără nu, voia Moldova Gaz? Nu pot lua. Din punct de vedere legal, dar fizic? Nu, nici fizic. Dar țava trece pe la dânsă, da, m-am uitat. Da, trece pe la dânsă, dar tranzit noi. Tranzit nu este. Și respectiv nu pot lua fără noi. Dar la Râbnița nu pot lua gaz, pentru că îl iau de la Râbnița doar din contul nostru. Adică nu din contul nostru, doar prin conducta care vine din conducta asta Alexeevka și respectiv Ananiev, Cernăuț, Bogoroceni. Prin conducta aceasta ei primesc gaz la Râbniță. Și cantitatea, cel ca 200 ceva de mii de metri cub pe zi, acum la moment. Fără noi, Râmnița nu poate fi alimentat. Bun, nu are. Și sunt anumite localități din dreapta Nistlului care sunt alimentate din contul Tiraspol Transgaz. Și asta trebuie, tot este acest lucru. Așa e tehnologic. Da. Este o localitate la sudul țării, în raionul Tăraclea, care este aprovizionată din teritoriul Ucrainei. E tehnologic, așa sunt consumatori transfrontalieri, așa e reglat sistem, dar noi avem concret pe fiecare nodul de evidență, pe fiecare robinet, așa numit, avem fluxurile care le gestionează operatorii de sistem, în colucrare cu operatorii adiacenți, cu Ucraina, de exemplu. De aceea, pentru Tiraspol Transgaz, soluția este foarte simplă în cadrul legal al Republicii Moldova. Dacă altfel nu este hotărât la nivel inclusiv negocierilor care vizează aspectele politice de reglementare a acestui conflict. Asta este... În situația asta, eu mă întreb ce au de negociat, pentru că am văzut săptămâna trecută a fost o delegație de exponenți a regimului transnistrean
au fost la Moscova și au discutat despre catastrofa umanitară legată de nefurnizarea gazului de către Moldova Gaz. Și le-au cerut celor de la Moscova să rezolve problema. Cum? Adică ce ar avea de discutat cei de la Tiraspol cu Moscova în sensul ăsta? Eu cred că aici sunt mai mulți factori interdependenți și eu nu pot comenta ce delegație acolo a fost și ce a discutat, dar eu cred că ei trebuie să depună efortul și efortul trebuie să fie comun și avem aici nevoie de unitate. Unitate în sensul că sunt consumatorii noștri și pe mal drept și pe mal stâng și este teritoriul nostru, a țării. Respectiv, noi trebuie să conlucrăm ca să obținem toate volumele necesare așa cum iese după contract. Da. Asta ar fi scopul de bază, dar să meargă cineva și să facă anumite lucruri sau acțiuni împotriva Moldova Gaz, care e responsabil și inclusiv juridic și financiar pentru acest contract, eu cred că nu prea este corect, pentru că noi nu suntem relații contractuale cu autoritățile de acolo. Este Tiraspol Transgaz. E interesant cum a reacționat Ucraina, care prin teritoriul căreia trece acest gaz. Eu cred că este sunt cu relațiile contractuale, nu cred că vor fi careva reacții de genul tehnico-fizice, dar... Da. Luăm publicitate, trebuie să luăm publicitate acum, revenim, mai avem un element de discutat și în privința tarifelor, revenim după publicitate. Zic așa, îl bieți, una din voi rămâne aici pe divan și el altul duce în partea și el altul. Satul nostru a murat cu totul altfel decât cu moriștile este atâle. Parcă și în Europa, ui. Vreți să vă uitați cum e înăuntru? Da, poate. Hne. Vântule, măria ta, tu degeaba nu mai sta. În inima ta ai fost, ești și mai bun din lume. Așa, băi, de atâta ne-am născut, băi. Ca să mulțăm numărul de tâmpiți fața pământului. Ce învățăm noi unul de la altul? Partenerul serialului Întreprindere de stat Radiocomunicații. Sunt aproape 10 ani. Păi așa s-au schimbat atât de mult încât eu câteodată privesc și am impresia că asta nu s-a întâmplat cu mine. Fiecare om are istoria lui și copiii noștri probabil că trebuie să inspire din istoriile acestea. De câte ori revăd aceste filmări, mă teleportez acasă. De fapt, este o cinematecă a vieții. Ar trebui să fie în biblioteca oricărui om. Dacă să mă repetă emisiunea, când a să împlinesc și eu vreo 80 de ani, o să intrăm o gradă și o să vedeți schimbările care sunt. Știu, eu când merg acasă, eu primul lucru care îl fac când intru pe poartă, zic bună ziua mama, bună ziua tata. Pentru că ținem la amintiri, Asfalt de Moldova, revenirea acasă, în fiecare duminică, de la ora 20, la Jurnal TV. Sute de ore de antrenamente. Fără compromisuri,
fără slăbiciuni. Maestria se obține prin sacrificiu și perseverență. Câștigă lupta cu tine și poți depăși orice obstacol. Domină confruntarea înainte ca ea să înceapă. Dar și ești așa de rău. N-ai mâncat nimic astăzi? Ia hai cu mine să te hrănesc. Chef de gătit. Harta de a învinge poftele. În fiecare weekend. La Jurnal TV. Я произошло. Постреляли по бит. Вот скажите, куда мне ехать? Faimosul avion Maria a fost bombardat de către armata rusească. Ești la uliță, ca будто как Чернобыль, зона отчуждения. Пришли сюда для того, чтобы отстоять свои права как студентов. Крепей класса, да мы можем. Репортажи, мнения компетентных специалистов. Все самое актуальное из первых рук. Я хотел, чтобы было покоя и счастье. Новости Журнал ТВ в прямом эфире с понедельника по четверг в 21:30. Sunt peste 780 de oaspeți. Vor avea loc și lansări de carte. Da. Iată, o asemenea minunăție de carte va fi lansată. Vorbeam de importanța acestei reuniuni pentru că s-au deschis ușile spre coproducții. Te rog să ne vorbești despre această ediție a zilelor, ce filme vin și ce noutăți vom avea. Anul ăsta avem acoperite aproape toate filmele cu invitați, deci e o ediție destul de interesantă, iar capul de afiș fără îndoială este Dorel Vișan, care asta am vrut unul din mari actori români. Urmăriți o nouă ediție a emisiunii Vânturile Valorile duminică, 18 septembrie, începând cu ora 17:00, doar la Jurnal TV. Noi ne întâlnim mâine și poimâine după știri la Postscriptum, iar până săptămâna viitoare aveți grijă de voi, aveți grijă de cei dragi. O seară frumoasă! Urmează Postscriptum în fiecare joi și vineri după știri. În curând, în casele voastre, la Jurnal TV. У него самая высокая раскрываемость в управлении Шевченковского района. Urmăriți seriale de succes produse în Ucraina. Cunoașteți operele regizorilor consacrați din țara vecină și prindeți gustul producțiilor de calitate. Scenarii puternice despre curaj. Cărivător. Istorie, drame și emoții sincere. Разбила жизнь одному моему сыну, а второго заставила жить во лжи. Это мои дети. Внимательно, внимательно. Олег в курсе, что это наши родители? Не может быть. Это женщина моя мать. Я твоя мать. Într-o nouă grilă lansată în semn de susținere a poporului ucrainean. Я хочу, чтобы ты прямо сейчас ушел из этого дома. Ты не это ищешь. Revenim. Am zis că să mai discutăm un pic despre tarife, dar înainte de asta vreau să vă întreb, pentru că asta era o problemă, dacă vor avea moldovenii capacitatea să achite după tariful de 29 de lei. Spuneți-ne care sunt achiterile acum, nivelul de achitere a consumatorilor în mod special și a companiilor? S-a complicat. Da. S-a complicat pentru că noi vedem și observăm că sunt anumite probleme deocamdată dacă vorbim despre lunile inclusiv octombrie. Nivelul de colectare sau nivelul de încasare este conform celor
indicatori care noi le-am planificat, dar foarte mult va depinde ce va fi în lunile noiembrie-decembrie. Mă refer, noiembrie deja trecem, dar decembrie care va fi pentru luna noiembrie. Și foarte bine că în acest context sunt anumite compensații, dar chiar cu aceste compensații, tarifele au... facturile pentru oameni și pentru cetățeni consumatori sunt insuportabile. Și eu vă spun că pe mine chiar acest lucru mă deranjează, pentru că noi nu vrem să ajungem la nivel de colectare, chiar la toate planurile noastre, scenariile noastre sunt la nivel de cel mic nivel de colectare, 85%. Deci noi așa planificăm. Uh-huh. Mai avem 99% acum. 99% cumulativ de la începutul anului. Dar asta fără luna noiembrie și fără luna decembrie. Bine, decembrie vom încasa în ianuarie preponderent, dar luna noiembrie va fi una de care ne va indica care este situația cu achitările și foarte bine că deja în facturile care noi vom emite pentru luna noiembrie, la începutul lunii decembrie, să fie incorporat deja aceste compensații, lucruri care deja noi am organizat și mulțumim Ministerului Muncii și Protecției Sociale pentru o lucrare foarte eficientă, care am avut și inclusiv în perioada lunilor ianuarie, februarie, martie, aprilie. Anul acesta, sperăm, în luna noiembrie vom primi aceste compensații până la data de 20, uh-huh, la buget, ca să ne achităm da, la timp. Uh-huh. Dar ne îngrijorează, să spunem că nu ne îngrijorează acest fapt, nu e corect. Chiar cu aceste cifre, noi vorbim de 99%, dar unii v-ați referit la Tiraspol Transgaz. Da. Iată care este situația. Noi achităm prețul de plin. Eu sunt născut la țară. Sunt de la Sudul Republicii Moldova, din Găgăuzia, și am rude părinții mei trăiesc acolo și foarte, foarte mulți mă întreabă. Chiar direct mă întreabă și părinții mei cum o să achităm, cum va fi. Eu mai mult fac, îi ajut să înregistrez la compensații. Chiar părinții mei pot ajuta, nu e problemă. Dar pe ceilalți, evident că sunt și oameni care așa au luat o inițiativă și ajută și la pensionare. Am văzut că este așa o consolidare civică în acest sens, pentru să fie înregistrați pe platforma, consumatorii să aibă acces la aceste compensații în mod deplin. Da. Dumneavoastră v-ați înregistrat pentru compensații? Nu voi lua de la stat niciun leu pentru compensații. Păi da, în cazul ăsta trebuie să intrați și să bifați acolo că nu vreți, pentru că dacă nu o să vă înregistrați, o să vă dea compensație minimă, medie, și atunci oricum o să figurați ca și... La noi, în bază de date, eu am scris cerere de refuz, de aceea nu voi fi. Aha, am înțeles. O situație, pentru că Gazprom ne-a arătat că este un furnizor imprevizibil, ca să nu zic altfel, și s-ar putea să ne așteptăm în plină iarnă la tot felul de surprize. În această situație, înțelegem că noi avem niște rezerve stocate. Ne zic cei de la guvern că aproape că ne ajung pe 2 luni, o lună și 3 săptămâni. Ce se întâmplă dacă Gazprom se supără la un moment dat și nu ne mai furnizează deloc gaze în plină iarnă? Noi înțeleg că ne descurcăm și cumpărăm de pe piață. Ce fac cei din regiunea transnistreană? Trebuie să cumpere pe piață. Altă soluție nu. Asta înseamnă ei să achite cui în avans? În cazul acesta, nu cred că cineva ar vrea să le furnizeze gaz după care să-și recupereze banii de acolo. În cazul acesta sunt relațiile contractuale cu Moldova Gaz. Moldova Gaz poate să furnizeze gaze chiar procurând de la Energo.com, să furnizeze la Tiraspol Transgaz cu plata în avans. Așa cum va fi solicitarea și obligația noastră față de Energo.com, așa în oglindă vor fi condiții și pentru Tiraspol Transgaz. Credeți că e real? Oamenii care s-au obișnuit să consume și să nu plătească... Știți, așa, într-un an de zile, așa, mult s-a schimbat. Eu tot nu așteptam că așa de repede vor fi aceste reforme și, de exemplu, Energo.com va ieși pe piața și va fi un jucător activ. Eu nu am așteptat în perioada foarte scurtă de timp. Așa că viața merge înainte și lucrurile se schimbă. Cu alte cuvinte, noi avem toată legislația deja este pro-europeană și conformă pachetului 3.
Aici sunt și inclusiv și partea comercială, tot. Asta este cuplarea pieței. Sunt diferite inițiative la nivel de Uniunea Europeană, inclusiv ce vizează Europa de Sud-Est, Balcanii, unde toți operatorii și toți traderii mari, inclusiv cei care au obligațiuni de serviciu public la nivel de stat, se cooperează. Acum, pentru Energocom să iasă, sau pentru noi, bine, la noi sunt alte probleme, dar pentru orice furnizor și trader să iasă pe piață, doar îmi cer scuze un click pe buton. Așa de repede. Da. Spuneți-ne, iarăși, legat de acest teritoriu unde se împușcă în Ucraina acum, e război. Spuneți-ne dacă dumneavoastră vedeți și dacă luați în calcul cumva pericolul ca rețeaua magistrală să nimerească la un moment dat sub aceste bombardamente. Da, evident, aceste calcule sunt luate în considerație. Aceste scenarii au fost prezentate inclusiv către grupul permanent de lucru privind coordonarea activităților și gestionarea crizei, adică până la Comisia pentru Situații Excepționale. Deci, varianta de stopare livrărilor și obținerea cantităților zero este analizată și respectiv care sunt acțiunile și protocolul de interacțiuni între operatori este elaborat și coordonat la nivel de minister. Da, este. Vom ieși, vom cumpăra de pe coloarul transbalcanic sau prin conducta Iași-Ungheni-Chișinău. Care acum nu funcționează deloc? Funcționează. A, funcționează? Funcționează, evident. Fluxurile sunt operațional, conduct. Nu sunt probleme. Dar primim de unde acum? Prin nu, această conductă? Din Ucraina, dar prin conductă orice moment. Exemplu, din decembrie pot fi organizate liber fluxurile din spre vest, spre est. De ce nu? Da. Vreau să vorbim un pic și despre auditul Curții de Conturi, pentru că săptămâna asta, în sfârșit, am văzut măcar câteva detalii din ceea ce se discută acolo. Dar înainte de asta am văzut o investigație făcută de colegii noștri de la Jurnal.md, din care rezultă că actele cu privire la construcția noului sediu al companiei nu mai există. Și vreau să vă întreb cum e posibil așa ceva. Așa, ca să citesc din investigația făcută de colegi, documentele cu privire la construcția clădirii administrative a Moldova Gaz au fost sustrase de persoane necunoscute care ar fi pătruns într-un birou din vechea clădire a companiei sigilat de PC Cox în 2015, unde se păstrau mai mulți saci cu acte. Spuneți-ne, ce se întâmplă? Unde sunt actele? Dar cum e posibil așa ceva? Fix așa întrebarea și eu pun. În 2019, când am fost investit în funcție, primul lucru care am făcut, inclusiv am întrebat, pentru că au fost foarte multe sesizări. Eu am venit în birou, în clădirea nouă, primul am intrat în birou eu, în clădirea nouă. Chiar dacă clădirea a fost dată în exploatare în 2018, și toate neajunsurile și neregulile care cu sistemul antiincendiar, cu altă infrastructură, editară și utilități pe intern, am pus la punct până la finele lunii noiembrie 2019, chiar unele până la sfârșitul anului 2019, că nu era dată în mod normal căderea în exploatare. Așa a fost efectuată construcția. Și mi-a spus, am primit o notă, că documentele sunt respectiv în saci. În saci, zicem, sigilate, ușa este sigilată și respectiv a fost procurorul de la PC Cox și respectiv de la MAI, inspectori care a sigilat, nimeni nu a intrat acolo. În opinia mea, nimeni nu a intrat, nimeni nu a pătruns. Pentru că din 2015 până în 2019, 4 ani de zile, și imediat noi am adresat la CNA, n-am obținut acolo un răspuns clar. Eu vă spun, nu a fost obținut niciun răspuns. Asta clar. Când? Asta a fost în 2019, chiar în octombrie 2019, pentru că noi deodată am văzut acolo 3
chiar este fixat în raportul Curții de Conturi, au fost majorate costul lucrărilor, practic 86% mai mult decât cel fixat inițial. Pentru s-a schimbat permanent ideile directorilor sau conducerii, haideți să facem așa, haideți să facem așa, haideți să schimbăm. În scurt, a ajuns la ceea că de la 230 de milioane de lei construcția a fost finalizată cu darea în exploatare la 445 de milioane. Cum a fost, a fost. În 2000, recent, când a început controlul 2022, deja vorbim de 7 ani după sigilarea. 7 ani când auditorul Curții de Conturi s-a adresat, ok, arătați birou, am arătat birou, nu pot pătrunde. Și s-a adresat și ei la CNA și la Procuratură, s-a adresat la Agenția pentru Supraveghere Tehnică ca să se facă revizia din punct de vedere tehnic ce s-a construit și corespunderea tuturor construcției la cheltuielile de deviz și dacă într-adevăr s-a construit ce, tot materialul cel utilizat sau nu, n-a avut posibilitate. Nici la CNA, nici la Procuratură, nici la cameruța aceea de la strada Albișoară nu sunt găsite. Și respectiv s-a pornit proces penal, eu nu știu, 30 de zile a trecut, încă nu avem niciun răspuns. E foarte straniu. Eu cred că aici trebuie investigarea așa, mai detaliată. Dar cine a păzit? Era sigilat. Cine a păzit? Da, era sigilat. Da, din 2015-2019 au fost 4 ani. Cred că paza a fost de la paza corporativă, o companie. Din astea a lui Plahotniuc, companiile astea. Particular, cred că cine a fost acolo, eu nu știu. Aha. Era inclusiv o companie de pază renumită. Da, am văzut denumirile companiilor, ele apar în investigații. Da, vă spun un lucru. Tot ce a fost la noi, toate documentele, inclusiv din 2016 și 2019, noi toate le-am prezentat la auditori și la organele competente. Mai departe, care va fi soarta, nu știu, dar așa, acoperit cu un anumit mister această construcție, dar nu vreau să comentez mai mult, că chiar nu vizează. Eu cred că deja organele competente trebuie să aprecieze conform legii toate acțiunile, inacțiunile conducătorilor de atunci. Nu, dar vedeți că nu e o chestie care s-a întâmplat ieri și au trecut niște ani de atunci. 7 ani. Da. Și dacă de la inițierea construcției din 2008, 14 ani. 14 ani. Păi nu-i mai dai de capăt. Adică nu știu ce colombo trebuie să fie. Nu, chiar nu sunt împetrâncit. V-am povestit istoria cum a fost și respectiv ce am făcut noi. Astăzi pot să vă spun un lucru. Când a fost efectuată vânzarea, Moldova Gaz a vândut această clădire către o subsidiară, Flatra, da? Albastră, unde noi suntem 100%. Am văzut asta. Și de la un buzunar s-a dus la alt buzunar. Și respectiv am încheiat un contract de arendă, locațiune. Da. Am vândut, ei trebuie să ne răscumpere perioada, nu știu, 30 de ani, noi trebuie să achităm locațiunea. Și când s-a efectuat această vânzare, s-a efectuat evaluarea. Și clădirea atunci costa 514 milioane de lei. Uh-huh. Până la urmă este clădirea, este un activ, care la decizia acționarilor poate fi utilizat fie pentru stingerea datoriei, fie pentru alte scopuri, dar astăzi clădirea este, activul este. Începem acum discuția și după publicitate să continuăm legat de această datorie depistată de Curtea de Conturi. Din ceea ce ne arată ei, nu este vorba de datoria aceea de peste 700 de milioane, invocată de Gazprom. Da, eu vă răspund aici. E vorba de o datorie pe care au găsit-o de 590 de milioane. E vorba doar de Gazprom, dar eu consider că ei nu au reflectat factoring finanță. Explicați-ne ca să înțelegem ce înseamnă asta. Noi avem doi creditori. Unul este Gazprom, despre care a menționat Curtea de Conturi, și a doua este factoring finanță. Și respectiv în raport și în prezentarea Curții de Conturi, ei se referă la datorie după crearea Moldova Gaz din 99 încoace. Și acolo este doar Gazprom. Datoria aceea care a fost până la data de 99, i-a fost cesionată de către Gazprom, către factoring finanță, în 2005, uh-huh, în noiembrie
Și respectiv, de aceea și ei reflectă datoria doar... Pentru că perioada de control era perioada aceasta, uh-huh. 2011-2021. Cam, dar despre factoring finans, posibil, ei nu au reflectat. Dar eu, după cum am înțeles eu, vorba de datoria doar a Moldova Gaz către Gazprom, fără datoria, fără datoria... factoring finans. Okay. Da. Uh-huh. Da. Mai luăm publicitate, revenim. Zic așa, îl beți, una din voi rămâne aici pe divan și el altul duce în partea și el altul. Satul nostru mă arată cu totul altfel decât cu moriștile este atâle. Parcă și în Europa, ui. Vreți să vă lutați cum e înăuntru? Da, poate. Hne. Vântule, măria ta, tu degeaba nu mai sta. În inima ta ai fost, ești și mai bun din lume. Așa, băi, de atâta ne-am născut, băi. Ca să mulțăm numărul de tâmpiți fața pământului și învățăm noi unul de la altul. Partenerul serialului Întreprindere de stat Radiocomunicații. Sunt aproape 10 ani. Păi așa s-au schimbat atât de mult încât eu câteodată privesc și am impresia că asta nu s-a întâmplat cu mine. Fiecare om are istoria lui și copiii noștri probabil că trebuie să inspire din istoriile acestea. De câte ori revăd aceste filmări, mă teleportez acasă. De fapt, este o cinematecă a vieții. Ar trebui să fie în biblioteca oricărui om. Dacă să mă repetă emisiunea, când să împlinesc și eu vreo 80 de ani, o să intrăm o gradă și o să vedeți schimbările care sunt. Știu, eu când merg acasă, eu primul lucru care îl fac când intru pe poartă, zic bună ziua mama, bună ziua tata. Pentru că ținem la amintiri, Asfalt de Moldova, revenirea acasă, în fiecare duminică, de la ora 20, la Jurnal TV. Sute de ore de antrenamente. Fără compromisuri, fără slăbiciuni. Maestria se obține prin sacrificiu și perseverență. Câștigă lupta cu tine și poți depăși orice obstacol. Domină confruntarea înainte ca ea să înceapă. Și ești așa de rău. N-ai mâncat nimic astăzi? Ia hai cu mine să te hrănesc. Chef de gătit. Harta. De a învinge poftele în fiecare weekend la Jurnal TV. Ia-ți prezești, nu? Nu se leale pe bine. O
Вот скажите, куда мне ехать? Поймосул авион Мрия, а фуст бомбардат, де катре армата русяска. Выйдешь на улицу, как будто как в Чернобыле, зона отчуждения. Пришли сюда для того, чтобы отстоять свои права как студентов. Трелей классы, да, ну, мам. Репортажи, мнение компетентных специалистов. Все самое актуальное из первых рук. Я хотел, чтобы было покоя и счастье. Новости Журнал ТВ в прямом эфире с понедельника по четверг в 21:30. Sunt peste 780 de oaspeți. Vor avea loc și lansări de carte. Da. Iată, o asemenea minunăție de carte va fi lansată. Vorbeam de importanța acestei reuniuni pentru că s-au deschis ușile spre coproducții. Te rog să ne vorbești despre această ediție a zilelor, ce filme vin și ce noutăți vom avea. Anul ăsta avem acoperite aproape toate filmele cu invitați, deci e o ediție destul de interesantă, iar capul de afiș fără îndoială este Dorel Vișan, care... Asta am vrut să... Am revenit. Așa, încă un pic la audit, ca să întreb și de auditul extern pe care l-a anunțat domnul Spânu. Spuneți-ne la ce etapă, dacă au fost, v-au vizitat, au cerut documente, ce se întâmplă cu auditul extern a acestei datorii? Da, a fost delegația auditorilor care reprezintă acest consorțiu din partea companiei din Norvegia și da. Marea Britanie. Noi, în principiu, avem o adresare din partea acționarului, Agenției Proprietății Publice, și conform legii trebuie să prezentăm documentele solicitate, lucruri care și-am făcut și, respectiv, am oferit mai multe informații către auditori și, după înțeleg, acum are loc anumite clarificări, întrebări, răspunsuri și deja urmează procedura de la perfectarea raportului. Dar noi nu suntem partea contractantă, uh-huh. În mod direct, vizează în mod mai mult indirect, chiar fiind datoria, obiectul, auditul datoria noastră, dar noi nu suntem partea contractantă. Cât poate dura, din ce știți? Nu am înțeles, finele lunii ianuarie trebuie să fie prezentat un raport. Eu cred că și noi să vom avea acces la acesta. Da, și cred că vor fi anumite dezbateri. Trebuie să aibă acces la informații. Noi am semnat, informații de acolo. Noi evident am semnat tot ce am prezentat la auditorilor, la PP și care a prezentat la auditori. Am semnat lista documentelor care au fost prezentate. Altfel spus, și la Curtea de Conturi fix aceleși documente am prezentat. A. Deci asta este... Într-un fel se dublează sau ce fac? Nu, eu cred că nu că se dublează, pentru că Curtea de Conturi a efectuat auditul cheltuielilor și investițiilor în curs, nu doar datoria. Nu era scopul în obiectul auditului Curții de Conturi, numai datoria. Auditul extern e doar datoria asta invocată de Gazprom. Doar ce se întâmplă. Da, nu, ei nu au ca obiect de auditare cheltuieli și investiții. Da, bun. E un detaliu pe care tot îmi ziceam să îl discut și cu dumneavoastră, pentru că am mai discutat subiectul ăsta cu inclusiv cu unii din guvern. Relația cu România. Este o declarație pe care a făcut-o domnul Ciucă cu vreo două luni în urmă, cred, sau mai puțin poate, în care domnul Ciucă spune că România ar putea livra Republicii Moldova 5 milioane de metri cubi de gaze pe zi, dar nu mai mult, a precizat atunci domnul Ciucă. Această cantitate nouă, pe malul drept a Nistrului, ne-ar fi mai mult decât suficientă, inclusiv perioada iernii. Bun, nu a urmat nimic concret după asta și asta noi nu înțelegem de ce, până la urmă, noi nu avem un contract clar de furnizare, nu avem niciun măcar nici clar cu România de furnizare a gazelor. În primul rând, să ne spuneți dacă tehnic noi putem primi această cantitate din România, ca să înțelegem unde e vinovatul, cum s-ar spune. Noi
Gazul acolo se circulă încă din 2020. Se circulă în sensul că... La cantitatea asta de 5 milioane? Nu, la asta... cantitatea aceasta pe zi, nu. Acolo nu, circa 5, pentru că capacitatea este după proiect 4,7 milioane. Aha, ok. Circa 5, zice. Ok, da. Aici sunt două momente. Prima, partea operațională deja este și activează și într-adevăr, cum s-a menționat, dacă este necesar, se pornește foarte rapid și gazele, de fapt, asta e conducta, este sub presiune. Gazele deci, sub... intrânsă presiune este. Da, da. Este presiune și la Tuhatem, poftim, preluați gaz. Nu e problemă. Tehnicii tot e soluționat și eu consider că, din punct de vedere a securității energetice a statului, e lucru foarte bun. Al doilea aspect, dumneavoastră ați referit la un contract cadru și așa mai departe. Nu așteptați la un contract cadru cum este Moldova Gaz Gazprom. De la, ce? Pentru că este piață. Și așteptați la contracte, de exemplu, care vor fi semnate de către Energocom la etapa aceasta. La anumite cantități, posibil de la diferiți traderi. Asta este realitatea. De ce? Pentru de ce că, nu e posibil așa cum avem cu Gazprom? Eu vă spun din punct de vedere a pieței, pentru că toți acum sunt, toți activează după indicatori de piață. Când cotațiile sunt anumit, sunt într-o măsură, sunt stabile, atunci poți încheia contract pe termen lung. Acum, când este așa o volatilitate și nu știi care este... Deci treaba cu frăția aici nu are nicio implicație. Nu, este comercia. Frăția este, eu consider că până la urmă, frăția a fost când acest gazoduct este construit pe deplin de către operatorul de sistem din România, chiar având granturi sau credite asumate. Nu, pentru că, dacă cunoașteți, creditul a fost înainte a fost obligațiunea statului Republica Moldova, construit prin intermediul Vestmul Transgaz, care a fost statul. Și după asta cunoașteți că a fost privatizarea, compania Transgaz prin intermediul unei companii specializate a procurat și a început construcția. Obligațiunea investițională, construcția și respectiv asta este și elementul de frăție. Infrastructura este gata. Asta e important. Faptul că pe piață nu sunt gaze care foarte greu de găsit la condiții bune și pe termen lung, eu nu cred că e problema României sau problema Republicii Moldova. În România este piață. În România este membru, țara membră a Uniunii Europene. Cu sunt foarte reguli foarte clare. Dar prin acest gazoduct pot fi livrate gaze din diferite părți ale lumii chiar. Din conduct, din terminalele LNG, gaz lichifiat, fie din Turcia, fie în Grecia, prin conducta transbalcanică, gazul din Azerbaijan, de exemplu, prin terminalul sau hub-ul din Baumgarten, din Austria, din Croația, terminalul este pe insula Cârc, așa se numește insula, care capacitatea din an în an se mărește. Deci mitul că Gazprom este singurul care poate furniza gaz Moldovei nu este adevărat. Gazprom este avantaj, Gazprom este mult mai flexibil comparativ cu alții. Adică este... poate oferi prețuri mai... Da. Și cantități și volume care satisfac cererea continuă și fără anumite balansări. Însuși contractul balansează. Dacă sunt anumite necesități în mod rapid de majorat volumul cantități. Asta este avantajul contractului cu Gazprom. Și lucrul este bun tot consider. Dar deja suntem în alte realități și trebuie să deja și noi să acționăm altfel. Și avem o conlucrare destul de bună, opinia mea, cu toți. Și cu toți trebuie să activăm. Normal, pentru că noi suntem compania, până la urmă, comercială, și care activează conform legii și conform regulilor pieței. Până la urmă, Moldova Gaz este o companie cu un pachet de majoritar de acțiuni de 51% deținut de Gazprom. Dacă noi am decide să întrerupem această relație cu Gazprom, noi putem în continuare folosi rețelele Moldova Gaz? Adică care ar fi problema dacă ar apărea vreo problemă? Nu este nicio problemă, absolut. Și următoarea întrebare este dacă noi ar trebui să achităm Gazpromului ceva pentru faptul că folosim această magistrală, vă spun, rețele. Gazprom
În cadrul Moldova Gas deține doar un singur activ. Activul este, sunt acțiuni, un pachet de acțiuni. Da. Fix așa și Guvernul Republicii Moldova deține pachet de acțiuni. Deja Moldova Gaz deține cote de participare în cadrul diferitelor întreprinderi. De exemplu, Moldova Transgaz. Practic, dacă vorbim de Moldova Transgaz, este compania care operează cu gazoducte magistrale, adică de transport. Compania aceasta este responsabilă conform legii și în baza licenței care este elaborată de către Andrei, se gestioneze și ofere, este important conform legii, acces nediscriminat fiecărui furnizor, trader, la această conductă sau conductele. De aceea aici faptul că nu este contract cu de furnizare cu Gazprom, asta nu înseamnă că va fi interzis acces către alții. Va fi oferit, așa, conform legii. Și aici nici eu, vă spun așa, nici eu nu pot influența Moldova Transgaz. Ei sunt independenți în luarea acestor decizii. Bun, ați spus că nu ar fi posibilă semnarea unui contract cu România așa cum ne l-am dorit noi. Nu, n-am spus, dar este posibil. Posibil, dar nu poate să fie în așa un acord cadru cum noi avem. Toți obișnuiți, iată, Moldova Gaz trebuie să aibă acord cu Gazprom și iată, continuăm deja ani de zile. Acolo poate să fie altă construcție. Poate să fie contract direct, poate să fie anumite contracte pe termen scurt. Deci acolo construcția, modelul comercial poate fi diferit și conform rigorilor directivelor. Întrebarea este dacă un astfel de contract ne-ar avantaja, de exemplu, la negocierile cu Gazprom. Existența unui contract alternativ cu România, de lungă durată? Nu, dacă sunt condițiile bune, eu nu cred că cineva va fi împotriva să cumpărăm noi gaz mai convenabil pe piață și inclusiv prin intermediul acelui așa Energocom sau RomGaz, OMV, alte companii. Așa, am mai vrut să vorbim un pic despre creditul pe care Energocom l-a oferit, un credit de 1.050.000.000 de lei oferit Moldova Gaz pentru achitarea în luna noiembrie, din câte am înțeles atunci. Octombrie. În octombrie pentru noiembrie. În octombrie a fost oferit? Da. Noi am achitat septembrie, am închis și avans pentru octombrie. Da, din acei bani. Da. Spuneți-ne ce faceți cu creditul ăsta. Vom rambursa. Până în mai reușiți? Cred că da, în planul noastre sunt, da. În primul trimestru, anul viitor. E real? E real, da. Noi n-am luat credit, că sunt rambursăm. Da, m-au uitat... Foarte mult speculații în acestea, îmi cer scuze. Am văzut miza pe care magistrala de transport gaze, o chestie la care statul poate s-ar gândi, dar cam ne-ar trebui înapoi să o luăm, nu? Nu cred că a fost așa în gândă. Statul considerat că această infrastructură este un gaj care e adecvat acestui împrumut care s-a oferit. Așa. Alte instrumente de negocieri, dacă dumneavoastră vedeți în raport cu Gazprom acum, în aceste condiții. În primul rând trebuie să nu pierdem dialogul. Al doilea lucru trebuie... Aici sunt foarte multe elemente, dar eu n-am mandatul să vorbesc inclusiv din numele acționarilor. Sunt anumite decizii luate la nivel de acționari. Cu datoria, cu pachetul 3, cu auditul respectiv, evident trebuie să executăm obligațiunile noastre. Ceea ce am propus, iată, auditul s-a durat un pic, cu păreri de rău Gazprom nu au mers prin întâmpinare. În opinia mea, primul rând, ce trebuie de făcut, restabilit volumele de caz. Restabilit cumva încrederea restabilit la volume după contract. Adică eu am vedere că nu cred stabilit, adică să fie furnizate volumele strict după contract. Să nu avem așa tensiune. Care înseamnă cât? 5,7 e acum. Acum avem nevoie din 5,7, avem nevoie dacă pe deplin toți lucrează pe gaz, nu sunt limitări, centrala de Cucergan lucrează și furnizează energie electrică, în jur de 13 milioane avem nevoie. Pentru luna decembrie. Da, pe zi. Iată, suntem limitați la așa volum.
Din 400 cât 6, avem 177. Uh-huh. Cam asta. Da. Tare multe întrebări legate de... și eu știu că poate și v-ați săturat de elementul ăsta, așa, discuție despre subiectul tarifelor din stânga Nistrului și neplata consumului de către cei din regiunea transnistreană, dar atâta timp cât întrebarea asta frământă pe foarte multă lume, eu nu am cum să nu vă adresez și în mod normal trebuie să vă întreb de ce se tolerează creșterea acestei datorii. Înțeleg că deja se apropie de 9 miliarde de dolari. Adevărat? E cam care este acum, din ce știți dumneavoastră? Peste 7. A, peste 7? Nu a ajuns la 8? Nu cred că să ajunge la finele anului. Aha, ok. 8 miliarde. Va ajunge, dar acum s-a micșorat. E o datorie uriașă pe care nu cred, nu știu cum poate fi achitată. Nu știu, aici sunt foarte multe elemente. Eu risc că acum, dacă ceva vă spune, pot doar spune din punct de vedere expertului în domeniu. Nu așa, pot, măcar ca numele, să înțelegem... De numele președintelui companiei, că să nu afectez pe cineva și pe acționari. Sunt elemente... Deci întrebarea este de ce se tolerează? Toată lumea vrea să înțeleagă de ce se tolerează? De ce un furnizor ca Gazprom, care zice că el doar economic operează cu relațiile pe care le are, da? Tolerează o datorie de 8 miliarde și îi vedem pe ăștia din regiunea transnistreană care merg încă și au și pretenții că vor relații speciale cu Gazprom. Vor relații speciale, dar și noi suntem încă interdependenți de infrastructură energetică, în primul rând, electroenergetică. Și chiar importul de energie sau conexiunile care sunt linia de înaltă tensiune, care are voltaj de 400 de kilovolți, oricum... Asta care se construiește? Nu, care este la moment. Isaccea. Vulcănești, oricum este conectat cu centrala de la Cuciurgani și de la centrala de la Cuciurgani, de la transformatoare. Barele centrale se duc la nemijlocit la Chișinău. Suntem încă de interdependență. Aici este factorul care trebuie să fie luat în calcul. Plus, așa a fost construcția. Și a fost creat Moldova Gas, așa a fost sistemul electroenergetic construit. Pe parcurs acestei perioade, nu vreau acum, dar să vă spun că au fost foarte multe proiecte discutate. Bălți-Novodnistros, de exemplu, linia electrică înaltă tensiune. Bălți-Suceava, linia electrică care va fi construită Vulcănești-Chișinău. Da. Strășeni-Ungheni. Sunt foarte multe proiecte care trebuie să ne întărească sistemul electroenergetic ca să avem acces pe piață, pentru că este în sistemul acesta ENSO-E, unde noi suntem. Este parte. Așa, sunt principii de N-1 sau N-3, nu știu acolo că depinde. N-1 ce înseamnă acest loc? Dacă o linie s-a deconectat, cedează, cum a fost în cazul acesta recent. Înseamnă că trebuie să activezi altă linie. Deci e automat. De aceea noi vedem că cât interdependenți suntem cu centrala de la Cuciurgan până la moment. Adică asta ar fi o pârghie pe care o au ei? Asta este o naturală tehnică și nu pârghia lor, pârghia că noi suntem interdependenți și nu doar cu ei, dar și cu Ucraina respectiv. Dacă acolo a căzut în Ucraina, cade automat și la noi, dacă se automat se introduce sistemul SAON, așa numit, sistemul de avarie. De aceea, aici trebuie să, la nivel politic, mai mult trebuie să fie luate decizii. Nu vorba despre, din punct de vedere a gazelor, astăzi, pentru noi, noi avem foarte multe argumente să deconectăm transportul Transgaz, compania noastră fică, dar consumatorii noștri, să nu admitem catastrofă umanitară inclusiv. Dar pe dumneavoastră judecați doar lucrurile din punct de vedere strict comercial, economic și pe unii consumatori pe mal drept trebuie să deconectăm, dar nu avem dreptul. Și nu deconectăm. Pentru că sunt decizii care sunt luate inclusiv la nivel de guvern fix așa și sunt a fost luate de ce, cum se prelungeau aceste contracte. Era Comisia Mixtă Moldo-Rusă, se fixa în protocol datorie și părțile au luat seama că iată, Moldova Gaz cu Gazprom vor încheia sau vor prelungi contractul. Iată așa a mers tot pe parcurs.
Asta e istoria moștenirii care, credeți că noi avem anumite idei cum se poate, dar nu doar depinde noi. Depinde și inclusiv relațiile și deciziile politice care trebuie să fie luate. La nivel de, inclusiv formatul care de negocieri ce vizează conflictul transnistrian. Foarte interesant, m-ați intrigat. Adică, cam ce soluții ar fi necesar? Soluțiile tehnice sunt, soluții, despre care am vorbit soluțiile și astăzi. Soluțiile tehnice astăzi depind de deciziile politice? Da, da. De ce deciziile... Nu, eu înțeleg asta, dar acum stau și mă gândesc, dar oarecare ar fi? Nu, e decizia tehnică, vă spun. Am spus astăzi. Poftim implementați pachetul 3, divizați activitățile, licențiați la ANRE. Dar, văzut, dar nu, politic, dar politic îi spun că noi nu vrem, pentru că noi avem legislația noastră, noi suntem independenți și noi n-a să mergem pe, nu, cum, asta e, cum zici, priehăle. Zic, nu mă pricep tare mult în energetică, dar eu am văzut unii experți în energetică care spun că există pericole dacă s-ar merge pe formula asta de separare a consumului. Bun. Există pericol cel mai mare, că este pericol în domeniul energetic. Păi, noi este, l-am simțit două este acest moment care încă nu hotără, dar dacă ar fi lucrat centrala de la Cuciurgan, eu cred că avea să stabilizeze. Centrala aceasta era construită și, dacă pot utiliza acest cuvânt, chibzuită, din punct de vedere ca să stabilizeze sistemele electroenergetice, partea și Moldova și Ucraina, adică regiunea Odessa și inclusiv. Dar ei au, în caz că nu mai primesc gaze deloc, ei au... Au cărbune. A, ei pot funcționa pe bază de cărbune? De păcură cât au, dar la dânsii câte două blocuri, mă tine, adică ei au, nu problemă, adică partea, ei vor fi asigurați, dar nu adică știu. Adică nu rămân în ger iarna? Nu știu care e perioada de... Adică ce stocuri au? Vedeți că în Ucraina noi tot primim energie electrică, dar chiar importăm. Da. Tot primim energie electrică prin linii de înaltă tensiune, tot care... traversează regiunea Transnistreană. Da. Bun. Vă mulțumim tare mult că ați revenit la noi. O să vă mai invităm, pentru că ați mai făcut niște declarații interesante astăzi. Să vedem ce se întâmplă până la primăvară. La primăvară, cu siguranță, ne mai vedem o dată și vorbim încă o dată de tarife. Mulțumim, doamnelor și domnilor. Încheiem aici. Numai bine. Catren Textil este un adevărat univers al draperiilor și covoarelor.